Oare există alimente care te pot ajuta să te concentrezi mai bine și să ai o memorie mai bună? Într-o lume cu atât de multe tentații în materie de informare și divertisment, concentrarea a devenit o misiune dificilă. E greu să lucrezi fără ca mintea să zboare la ce poză a postat colegul sau la clipul cu pisici pe care tocmai l-ai văzut. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest clip îți voi dezvălui câteva strategii alimentare pe care le poți implementa în dieta ta pentru a te concentra mai bine. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Hai să vedem ce alimente sunt de folos în mod particular pentru sănătatea creierului tău. Avocado conține o cantitate mare de nutrienți despre care se știe că ajută la funcționarea optimă a creierului. Grăsimile mononesaturate contribuie la producerea de acetilcolină, substanță chimică din creier responsabilă pentru memorie și învățare. În plus, aceste grăsimi reduc riscul de hipertensiune arterială legată de declinul cognitiv. Avocado mai conține și tirozină, un aminoacid precursor al dopaminei, neurotransmițător care susține memoria și concentrarea. Ceaiul verde. Consumat pentru beneficiile asupra sănătății fizice și mentale, ceaiul verde se remarcă prin conținutul ridicat de antioxidanți, cu efect calmant, dar care în același timp îmbunătățește memoria și atenția. L-teanina și cofeina contribuie și ele la o memorie mai bună, atenție susținută și reducerea distragerilor. L-teanina reduce starea de agitație indusă de cofeină, astfel că un beneficiu important al ceaiului verde, în comparație cu cafeaua, este că te ajută la concentrare, dar fără suprastimulare. Spanacul. Legumele cu frunze verzi, cum ar fi spanacul sau cale, conțin potasiu care accelerează conexiunile dintre neuroni, crescând receptivitatea creierului. Vitaminele B și E optimizează funcția creierului și fluxul sanguin. Conținutul ridicat de luteină din spanac este responsabil nu doar pentru sănătatea ochilor, ci și pentru îmbunătățirea învățării, a memoriei și pentru menținerea funcției creierului. Un studiu a constatat că persoanele în vârstă, cu niveluri mai mari de luteină, au avut răspunsuri neuronale similare cu cele ale participanților mai tineri. Ouăle reprezintă o sursă bună de vitamina B6, vitamina B12 și acid folic, care pot preveni deteriorarea creierului și pot întârzia declinul cognitiv. Ouăle conțin colină, micronutrient legat de o memorie și o funcție mentală mai bună. Cantitatea recomandată zilnic de colină este de 425 mg pentru femei și 550 mg pentru bărbați, iar un gălbenuș de ou are un aport de 110 mg de colină. Afinele sunt bogate în antioxidanți, vitamina C, vitamina E și flavonoide. Consumul de flavonoide activează o enzimă care stimulează fluxul de oxigen și sânge către creier, ajutând memoria, precum și capacitatea de concentrare și de învățare. Studiile au arătat că afinele, ca și alte fructe de pădure, îmbunătățesc funcțiile cognitive. Efectele sunt evidente, mai ales în perioadele de supra-solicitare și oboseală. S-a demonstrat că afinele sunt de ajutor și la memorie, în special pentru persoanele în vârstă, putând preveni sau atenua neurodegenerarea. Și copiii pot beneficia de pe urma consumului de afine, cercetările indicând o performanță cognitivă îmbunătățită. Semințele de dovleac sunt o sursă excelentă de magneziu, fier, zinc și cupru, nutrienți importanți pentru sănătatea creierului. Magneziul este esențial pentru învățare și memorie. Deficiența de zinc a fost legată de multe afecțiuni neurologice, inclusiv boala Alzheimer, depresie și boala Parkinson. Anemia are un impact negativ asupra funcțiilor creierului, iar un nivel insuficient de cupru crește riscul de boli neurodegenerative. Somonul. Alături de ton, sardine și herring, somonul vine cu o cantitate semnificativă de omega-3, un acid gras benefic pentru creier care stimulează abilitățile de gândire. Într-un studiu s-a constatat că persoanele cu niveluri mari de omega-3 aveau un flux sanguin ridicat în creier, asociat cu o minte ageră. Peștii grași, ca somonul, conțin și vitamina B12, importantă pentru menținerea sănătății nervilor și a vaselor de sânge. Reține că aceste alimente nu sunt soluții minune care îți cresc imediat și automat gradul de concentrare la lucru, ci doar ajutoare pentru a susține procesele cognitive. Sunt eficiente în cadrul mai larg al unui stil de viață sănătos, din care nu lipsesc mișcarea, odihna și alimentația variată. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Lasă-mi un comentariu în care să-mi spui cum ai tu grijă de sănătatea creierului și nu uita să te abonezi la canalul Superfit.